Ce este un anime shoujo? Păi, e un anime realizat în principal pentru publicul feminin adolescent. Ca să fiu mai precis, shoujo nu e un gen, ci mai degrabă o categorie demografică. Asta înseamnă că un anime shoujo poate fi atât romantic, cât și fantasy, dramatic sau chiar horror, atâta timp cât e construit dintr-o perspectivă sensibilă asupra emoțiilor. Deci, ați înțeles? Bine, Goku, explică-le tu. Un anime shoujo e un anime de fete. Nu știu câți dintre voi știți, dar acum vreo 2-3 ani am făcut un clip intitulat Care este cel mai bun anime shounen? Care-i faza cu clipul ăla? Păi ne adunaserăm câteva persoane, ne alegeam fiecare câte un anime shounen pe care îl consideram ca fiind cel mai bun, iar apoi, răspunzând la niște întrebări, trebuia să vă demonstrăm vouă, publicului, că alegerea noastră este cea mai bună. Dacă nu ați văzut clipul, vă voi lăsa link în descriere în caz că sunteți curioși. Anyways, astăzi facem același tip de clip, doar că în loc de anime-uri shounen avem anime-uri shoujo. Deci, te-ai întrebat vreodată care este cel mai bun shoujo? Dacă da, astăzi eu și alți 5 participanți vom încerca să-ți conturăm un răspuns. Bine, trebuia să fim 8 participanți în total, dar na, unii au abandonat bătălia. Vrei să spui că au murit? Nu, bă, Doamne ferește, cel puțin sper că nu. Bun, să vedem care sunt cei 5 participanți care și-au alocat din timpul lor pentru a participa la acest proiect realizat pe fonduri europene. Domnișoara Magpie face content pe YouTube despre animeuri, manga, donhua, K-dramas, C-dramas și, citez, Sfântul Yaoi. Clipurile ei diferă puțin față de ale mele, în sensul că ea are videoclipuri mai lungi, de obicei în stil de eseu sau discuție mai deep, pe când eu fac clipuri mai scurte și mai brainrot, sincer. Oricum, dacă vrei recomandări de serii bune sau dacă vrei să vezi dacă personajul tău masculin preferat e un green flag sau un red flag, păi, canalul lui Magpie este perfect pentru tine. Domnul Justin Makihige este și el un anituber, da, îl știți deja, deci trecem mai departe. Bine. Justin face content atât pentru români cât și pentru străini. Am putea spune că omul și-a făcut deja debutul la nivel internațional, pentru că, pe de o parte avem clipurile în română, în care vorbește despre animeurile lui preferate, iar apoi avem topurile de muzică anime care sunt destinate publicului mondial. Sincer, Justin probabil are fan și prin Congo. Domnișoara Kami nu face content pe YouTube, dar o găsiți pe Twitch pe canalul Pink Puffin. Ei plac jocurile și animeurile, iar dacă îi urmăriți streamurile, pe lângă gameplay-uri veți sta și la o vorbă sau vă veți uita alături de ea la chestii random pe net. Deci, dacă ești în căutare de o streameriță care să-ți emane o energie pinky cute și care se joacă o mare diversitate de jocuri, atunci nu știu cum de nu i-ai dat încă follow. În sfârșit l-am prins și pe domnul Lucișor la o colaborare, el este YouTuber, dar nu se axează doar pe nișa de animeuri, ci are un content mai diversificat. Pe lângă asta știți ce mai are? Outfituri hard as fuck. Vrei clipuri despre animeuri, desene animate sau pur și simplu sketch-uri random? Atunci aruncă o privire pe canalul lui. Domnișoara Reini nu este content creator, dar în schimb vizionează animeuri. Este activă în comunitatea anime din România, deci am profitat de această ocazie pentru a o invita și pe ea la această colaborare. Dacă reușește să vă convingă că animeul pe care l-a ales merită vizionat, atunci eu zic să-i dați un follow. Nu follow în viața reală, bă! Of, pe Insta mă refeream, pe Insta. Și ultimul, dar nu cel din urmă, domnul Ryu Petru. Gagiul ăsta l-am găsit și eu prin colțurile dubioase ale YouTube-ului și am zis să-l invit și pe el la collab. A trebuit să-l plătesc vreo $10 pe fiecare minut înregistrat, dar na, asta e vina capitalismului, nu a lui. Acestea fiind spuse, să vedem fiecare participant ce anime shoujo consideră că ar fi cel mai bun of all time, iar apoi începem cu întrebările. Vizionare plăcută!
De ce crezi că lumea ar trebui să vadă acest anime? Aoharu Ride s-a născut în perioada de glorie a animeurilor shoujo, adică în 2014. Oriunde ai căuta în prezent un shoujo care să se ridice la un nivel cel puțin mediocru, nu vei găsi și te vei întoarce eventual la shoujo-urile clasice. Ceea ce vinde cu adevărat acest anime este impactul pe care îl are prin designul personajelor, ritmul acțiunii, care nu te plictisește, și coloana sonoră care îți sfâșie sufletul. E genul de poveste de dragoste care te marchează pe viață, pentru că e o iubire începută la o vârstă tânără, care nu a apucat să înflorească și primește o a doua șansă 3 ani mai târziu, dar într-un context mai puțin fericit ca precedentul. Eu cred că lumea ar trebui să vadă acest anime shoujo pentru că arată ce înseamnă iubirea față de familie, ce înseamnă consecințele unui lucru pe care tu l-ai făcut și cum ar trebui să le înveți și, bineînțeles, ce înseamnă realitatea de visul versus realitate și modul de confruntare. Chiar dacă e un anime Mahou Shoujo, unul dintre primele, eu tot îl consider ca fiind un anime care te ajută astfel încât să crești tu ca persoană fiziologică, plus că acest anime mai prezintă și alte teme, cum ar fi teme LGBTQ+, astfel încât să te ajute să înțelegi persoanele de genul și modul că iubirea nu este doar sexuală, dar este și una filozofică de la persoană la persoană. Sincer, A Sign of Affection nu vorbește doar despre triunghiuri amoroase, drame, chestii siropoase și alte nebunii. E vorba și despre persoane care sunt mai diferite față de noi și față de cum văd ele lumea, dat fiind faptul că personajul principal, Yuki, poate comunica doar prin limbajul semnelor. Mi se pare că e mult mai meaningful atunci când vezi un anime care abordează subiecte de genul, dar îl face într-o manieră foarte cozy și drăguță. Păi în ziua de azi, mulți băieți sunt insecuri despre înălțimea lor, mai ales dacă nu e 6'3". Așadar, Lovely Complex este un anime pentru short kings, ca mine, despre un băiețel scund și o fată uriașă. A, da, și e foarte comic. Chiar cred că e la fel de amuzant ca Love is War. Acest anime, cel puțin mie, mi-a schimbat felul de a vedea sau de a considera o relație. Adică acest anime este unul care portretizează o primă iubire, iubirea de liceu, ca fiind o iubire inocentă, în care nu este neapărat necesar ca băiatul să-și confeseze iubirea. În acest anime, iubirea vine cu pași micuți, precum cadouri sau gesturi frumoase, care fac privitorul animeului să fie nerăbdător sau chiar emoțional la ceea ce va urma în anime sau cum vor evolua lucrurile între personaje. Este un anime cozy care îți schimbă starea în bine destul de repede, este destul de funny pe alocuri, iar mie acest anime știu că atunci când l-am vizionat pe tot m-a făcut să vreau mai mult de la acesta, adică aș fi vrut o continuare. Eu cred că lumea ar trebui să vadă Nana pentru că e un shoujo matur și relatable. Știu că e cam printre cele mai populare animeuri ale acestei demografii, dar vă asigur că își merită pe deplin popularitatea. E captivant, cel puțin în cazul meu, l-am terminat destul de rapid pentru că am fost foarte investit în poveste. M-a făcut să râd, m-a făcut și să plâng. Deci, overall, e un anime de suflet pentru mine. Care a fost prima impresie pe care ți-a lăsat-o animeul atunci când l-ai început? Aoharu Ride a apărut acum 12 ani și l-am văzut chiar atunci când s-a lansat. Impactul a fost atât de puternic încât a fost și primul meu contact cu conceptul de ongoing. Când s-a terminat Aoharu Ride, am căutat manga, dar nici acolo povestea nu se depărtase foarte mult de finalul animeului. Nu pot să vă descriu cum era în 2014 să aștepți săptămână de săptămână un capitol nou și nici nu pot să descriu cum 10 ani mai târziu am dat pentru prima oară de volumele fizice și le-am ținut în mână. Am simțit real vorbind sentimentul de fericire, așa cum e el descris în Dex. Aoharu Ride îmi este inscripționat la nivel visceral și încă mă bântuie și în prezent. Da, cu siguranță e un subiectivism aici, dar un adevăr e absolut cert. Dacă faci parte din categoria aia de oameni căreia o să-i placă Aoharu Ride, e o iubire pe care nu o uiți vreodată. Prima mea impresie pe care am avut-o atunci când am văzut animeul ăsta a fost wow, nu mă așteptam să fie atât de interesant. Abia aștept să văd următorul episod. Sincer, în primul rând m-a atras art style-ul și faptul că totul pare așa estetic. Fiind o persoană care desenează și e înclinată spre artă, îmi plac mai mult animeurile care se focusează pe partea estetică și arată cadre mai unice, să zic așa.
Also, când a văzut primul episod, mi-a dat o impresie așa de căldură și deja mă gândisem, băi, cu siguranță o să-mi placă anime-ul ăsta. Păi, la început am vrut să mă laud că sunt performativ, pentru că mă uit la anime-uri vechi, dar din primul episod strigam de râs. Primul episod e foarte bine structurat, adică te bagă direct în acțiune și te introduce personajelor. După primele glume în dialectul Kansai și stilul vechi anime, mi-am dat seama că va fi pic. De la animeul Kimi ni Todoke nu am avut mare așteptări înainte de a-l începe, dar odată început îmi aduc aminte faptul că nu mi-a mai putut lua privirea de la el și eram curioasă de ceea ce se va întâmpla între personaje în episoadele următoare, dar mă făcea curioasă de asemenea și backstory-urile acestora și ce l-a determinat să fie așa cum sunt. De exemplu, eram foarte curioasă de cum Ryu și Chizu sunt așa apropiați precum frații sau de ce Ume Kurumisawa este așa de atașată de Kazehaya. Prima impresie pe care am avut-o când am început Nana a fost o combinație între sentimentul de entuziasm și cel de curiozitate. Încă de când am început să mă uit la animeuri, percepția mea despre Nana a fost una îndoielnică. Aș fi vrut să-l încerc, dar nu eram sigur că va fi pe gustul meu. Aveam această impresie, probabil și din cauza vârstei, că la 15 ani, cât aveam pe atunci, preferam să mă uit la shonen-uri cu bătăi, nu la shoujo-uri din astea mai mature. În plus, mi se părea dubios character design-ul din Nana, care by the way acum la ador și este unul dintre preferatele mele, dar atunci mi se părea dubios, nu știu, picioarele alea lungi ale personajelor. Da, oricum, la 19 ani am văzut în sfârșit Nana și nu regret deloc. E o capodoperă a acestei demografii shoujo. Care e personajul tău preferat și de ce? Vorbim despre un băiat, Ko, care trece prin 3 triple traume la intervale scurte de timp. Divorț, schimbarea locuinței și a școlii, moartea mamei, lucruri care i-au provocat rupturi irreparabile. În tot contextul ăsta, el se luptă cu propria lui incapacitate de a se lăsa să fie fericit, ba mai mult, într-un punct al poveștii, reîntâlnește o persoană care îi provoacă anularea întregii evoluții de până acum. Este acest moment de cumpănă în care Ko are de ales dacă va vrea să fie fericit și vrea să renunțe la trecutul dureros sau dacă va rămâne acolo. Ko e mai mult decât un personaj drăguț vizual. Autoarea a știut exact ce făcea când l-a scris pentru că personajul este descris în cele mai amănunțite moduri. Cum era scund, blând și cu vocea subțire în generală, iar acum este înalt cu vocea schimbată și complet diferit. Are un miros specific lui și vârfurile firelor de păr îi sunt ușor cârlionțate. Detaliile astea subliniază subtil evoluția lui și sunt observate prin ochii lui Futaba, făcând personajul extrem de autentic și memorabil. Aici e puțin greu, că dacă aș fi ales Ouran, era ușor că ziceam Tamaki și de acolo mă lungeam, dar aici mă gândesc între Sakura și Shaoran. Dar cred că o să trec la Shaoran, deoarece el e personajul principal masculin, care joacă rol de antagonist. Pe scurt, mai întâi intră în faptul că nu, eu vreau neapărat să iau cărțile alea pentru că aparțin familiei mele, nu. Dar el până la urmă vrea doar să o ajute pe Sakura, chiar dacă știe că până la urmă știe că va fi testul ei și că nu poate să o ajute atât de mult, dar încearcă modul său și știe că sunt o povară și el încearcă să ascundă asta. E un tsundere boy and I love it. Eu, una sincer, cel mai mult am rezonat cu Yuki, care de asemenea e personajul principal și sincer îmi place că încearcă să descopere lucruri noi și, în ciuda faptului că are probleme de auz, nu se limitează doar la ce cunoaște ea. Vrea ca să iasă din bula de confort și să înțeleagă lumea din jurul ei mai bine, ceea ce mi s-a părut foarte motivațional pentru că, sincer, nu mulți oameni din ziua de azi au gând ca să facă lucrul ăsta. Otani. De ce? Că e scund și comic. Plus că joacă basket și mie îmi place basketul. Personajul meu preferat din Kimi ni Todoke este Kuronoma Sawako, personajul principal feminin, deoarece Sawako își dă silința de a fi acceptată la noul liceu, chiar dacă unii dintre colegii ei judecă felul cum aceasta arată, și o compară cu o fantomă, spunându-i chiar Sadako, care este numele unei fantome din Japonia foarte cunoscute. În ciuda colegilor, ea reușește totuși să-și facă prieteni chiar foarte buni și să fie în sfârșit acceptată de ceilalți, cu mici ajutoare. De asemenea, felul cum aceasta se comportă cu prietenele sale și cum felul ei de a fi foarte drăguț le schimbă celorlalți întreaga stare, mă face să vreau și eu să fiu precum ea într-o zi. E greu să aleg un personaj preferat. La mine e Sfânta Trăime.
Shin, Hachi și Yasu. Cu Shin rezonez cel mai mult. Hachi este o scumpică și o iubesc. Sărăcuță de ea, o trecut prin multe. Dar cine a fost mereu acolo pentru trupa Blast și pentru Nana în special? Cine este un adevărat gentleman? Și într-un final, cine are cea mai strălucitoare chelie? Exact, este vorba despre Yasu. Dacă sunt nevoi să aleg, atunci el este personajul meu preferat. Fetelor, el e adevăratul bărbat, adică și eu m-aș mărita cu el dacă aș fi femeie. He's the GOAT. Pe scurt, Yasu e mișto pentru că e o persoană stabilă, înconjurată de oameni haotici, are o iubire atât de profundă pentru Nana, dar pe care nu o dezvăluie în modul acela romantic sau siropos, pentru că știe că asta ar cauza probleme. Oricum, el iubește matur, fără jocuri sau dulcegării și genul ăla de gagiu pe care te poți baza oricând, nu doar când e ușor. Care e ship-ul tău preferat și de ce? În mod evident, Ko și Futaba. Dinamica dintre cei doi este ceva ce vezi mai rar în shoujo, asta fiind poate un motiv pentru care, pentru mine, Aoharu Ride reprezintă acest epitom al genului. Futaba nu e protagonista clasică și are o relație cu Ko puțin mai aproape de realitate. Relația și interacțiunile lor nu au apărut niciodată forțate, apropierile sunt frecvente și perfect naturale, nu există reacții absurde, timiditate nenecesară. Ko și Futaba au o relație de prietenie înainte de cea romantică, lucru care le permite să-și spună lucrurile pe care le gândesc sau le simt cu o oarecare lejeritate, iar iubirea lor te face să simți fluturi în stomac, iar modul în care se cunosc unul pe altul atât de bine, deși au interacționat foarte puțin împreună, este absolut divin. Ship-ul meu preferat din animeul ăsta este Shaoran X Sakura. La prima fază cei doi nu se înțeleg atât de bine, mai mult Shaoran, dar Sakura e atât de prietenoasă încât Shaoran actually chiar se deschide într-un fel. Oh, Doamne, iubesc când devine frustrat. E de aceea iubesc Tsundere Boys. Dar sunt atât de inocenți, literally, și modul cum interacționează este un mod foarte drăguț din punctul meu de vedere. Chiar dacă cei doi inițial au avut un crush pe alt personaj, I just love it. Aici, evident, cred că toată lumea știe deja ship-ul despre care e vorba în tot animeul, adică Yuki și Itsuomi. Ea încearcă să-și dea jos barierele create până acum și încearcă să afle mai multe despre lume, iar el încearcă să facă eforturi și să o înțeleagă pe ea mai bine, învățând limbajul semnelor. Sincer, mi se pare un gest uriaș de afecțiune și asta mi-a plăcut enorm. Bine, și faptul că se comportă amândoi foarte drăguți și te face să te gândești dacă o să găsești și în viața reală ceva de genul ăsta. Suzuki și Jiharu. Personal îmi plac cuplurile mai retrase care sunt fericite numai fiind în prezența celelalte persoane. Par foarte wholesome că se mișc lent în relația lor, deci au devenit favoritul meu ship. În acest anime nu sunt multe ship-uri, însă cel dintre Sawako și Kazehaya mie mi s-a părut plăcut, dar și complicat totodată, din cauza faptului că cele două personaje sunt destul de diferite, fata fiind timidă, iar băiatul extrovertit și popular în clasă. Cu toate acestea, cele două personaje se înțeleg bine, Kazehaya chiar ajutând-o mult pe Sawako să se adapteze, el fiind primul să se comporte frumos cu ea din întreaga clasă. Kazehaya se observă încă de la început că are o conexiune specială cu Sawako și chiar și pe parcurs el vrea să fie din ce în ce mai apropiat cu ea, iar în sezoanele 2 și 3 aflăm că această conexiune a lor este foarte puternică. Ship-ul meu preferat din Nana e clar Hachi cu Nobu. Se potriveau, erau niște scumpi. Hachi merita fericirea alături de Nobu, dar în schimb a ajuns în brațele nenorocitului de Takumi. Dar pe plan non-romantic am adorat relația de prietenie dintre Shin și Hachi. E portretizată foarte frumos, fără sexualizare, ci doar cu efectiv iubire. Când Shin îi spune lui Hachi că ar fi vrut ca ea să-i fie mamă, a fost atât de emoționant, guys, și wholesome. Efectiv, I loved it. Care crezi că e punctul slab al animeului? Aici e nevoie și de un context pentru necunoscători, dar când se lansa Oharu Ride ca anime, manga încă era ongoing, lucru care ar fi oferit două variante, fie să se anuleze un sezon 2, fie să se facă un sezon 2. Pe de o parte, din fericire, s-a ales să nu se facă un sezon 2 și să se evite o posibilă masacrare cum unii dintre noi am văzut la Kuro și Tsuji sezonul 2. Pe de cealaltă parte,
Au trecut 12 ani și eu mă gândesc la Oharu Ride ca la prima mea iubire și probabil că o să rămân ca la o Yuri on Ice, adică tristă, melancolică și rămasă doar cu speranța. Cred că ăsta este un moment optim să menționăm despre cât de tristă este lumea în anime în mod real, unde văd lumina zilei până la final doar anime de duzină sau extrem de populare, iar lucrurile care merită cu adevărat rămân de multe ori lăsate deoparte. Care crezi că e punctul slab al animeului? Aici sunt multe puncte. Faptul că câteodată nu se ia după manga, mai ales pe la final, derivă puțin acțiunea, dar cred că cel mai mult ar fi partea de filere. Pentru că animeul ăsta conține destul de multe filere și mai bagă și un personaj filler pe lângă asta și mai are episoade cu filler mixed with canon, combinat cu canon, deci cred că filerele sunt o problemă, dar în același timp filerele la acest anime fac cât de cât animeul să fie enjoyable, mai enjoyable decât manga-ul din punctul meu de vedere. Nu cred că există un punct major slab al animeului, ca să zic așa. Cred că doar faptul că are 12 episoade și că sunt șanse să nu se facă vreodată vreun sezon 2 pentru el și așa ar trebui citită manga, iar eu, cum rare ori termin o manga, pentru că nu prea am suficient timp să citesc, aș considera chestia asta ca fiind un punct slab, pentru că, nu toată lumea are atât de mult timp liber în general. Sincer, pentru cineva care este nou animeului sau nu prea știe despre Japonia în general, o să ratezi multe glume făcute în show, mai ales dacă nu știi diferențele dintre dialectele japoneze, dar cu un pic de experiență și sute de ore pierdute pe animeuri, te va rezolva. Punctul slab al animeului consider că pot fi unele personaje care la început par destul de rele sau chiar enervante, dar pe parcurs vei putea realiza faptul că acestea au motivele lor pentru a fi așa și că acestea au rolul lor în a ajuta personajele principale să se apropie. Astfel, unii pot începe să simpatizeze cu ele, ceea ce este ok. Printre aceste personaje se enumeră Ume Kurumisawa, care este prietena din școala generală a lui Kazehaya, dar și rivala lui Saoko, și Kazuchi Arai, care este profesorul de sport puțin pervers al liceului. Punctul slab al animeului, nu știu, aș putea spune că e animația, grafica, vizual nu arată cel mai strălucit din percepția anumitor persoane, că trebuie să ținem cont și că e un anime mai vechi, a apărut în fucking primăvara lui 2006, e mai bătrân decât mine, că eu m-am născut în toamnă. Deci da, pentru vizionatorii de animeuri care au o problemă cu graficile mai vechi, s-ar putea să fie o problemă, dar tot se merită să-l încerce oricine, pentru că e prea bun. La mine problema asta nu a existat, am iubit art style-ul, grafica și animația din Nana, dar zic în general, pentru că o trebuie să răspund la întrebarea asta și dacă e să o luăm la nivel general, animația și grafica sunt punctul slab al animeului. Ce te-a impresionat sau marcat cel mai mult la acest anime? În prezent sunt legată puternic de iubirea pe care am avut-o pentru Oharu Ride când l-am văzut prima dată și acum îl văd și recitesc manga cu aceeași anticipație ca și atunci. Îmi este greu să realizez ce a generat obsesia pentru povestea asta, dar tind să cred că era Futaba, care a fost pentru prima dată o protagonistă cu care m-am putut asocia. Un lucru care m-a marcat, deși este doar un lucru amuzant, obsesia lui Futaba cu mirosul lui Ko și modul în care îi se așează părul la ceafă. Nu cred că ni s-a explicat vreodată care-i faza cu asta, dar este un light motiv în poveste și e ceva ce vezi mai rar din partea unei protagoniste shoujo. E superb cum Futaba știe ce vrea și urmărește să obțină ce dorește și să își exprime sentimentele. Cel mai mult m-a impresionat partea de iubire, mai ales când partea de final a animeului, când trebuie Sakura să-i zică lui Shaoran că te iubesc, literally. Asta m-a impresionat cel mai mult, pentru că, Doamne, pentru o persoană ca mine care iubește când e ceva confesiune și iubire în mod normal și o iubire inocentă, I just love it. Iubesc chestiile de genul. Cred că cel mai mult m-a impresionat faptul că animeul a abordat niște teme mai sensibile într-o manieră în care și noi, cei care ne uităm la anime, să înțelegem mai bine personajele și perspectiva personajelor, dar mai ales să o înțelegem pe Yuki mai bine
Și cumva zic eu că prin aspectele astea pot și privitorii să își facă o idee despre o zi obișnuită, ca să spun așa, a unei persoane care are probleme de auz sau ce mijloace de comunicare se folosesc cel mai des pentru ei sau chiar să și înveți din anime, evident, anumite limbaje ale semnelor. Sincer, mi se pare că e foarte educativ într-o anumită măsură. Iubirea între doi tineri de înălțimi foarte diferite chiar m-a pasionat foarte tare. Glumele. Da, glumele. Asta nu înseamnă că dragostea nu e la fel de bună precum comedia, dar comedia este cireașa de pe tort. După 10 de shoujo văzute, multe chestii se repetă, dar în Lovely Complex chiar abordează modalități interesante și amuzante pentru un shoujo. Cu mult timp am vizionat primul sezon al acestui anime, însă ceea ce m-a marcat a fost abia în sezonul 3, în care am aflat că prietenii lui Sawako, Ayane, îi este destul de greu să se îndrăgostească din cauza trecutului ei, astfel ea devine geloasă pe prietenele sale, Sawako și Chizu, fiindcă îi se pare că lor le este mult mai ușor să o facă. Pentru mine, acest lucru a fost destul de realist și m-a marcat să aflu că Ayane, care este o fată frumoasă și imatură, în anime este așa. Ce m-a impresionat sau marcat cel mai mult? Păi aș zice maturitatea și complexitatea temelor. De asemenea, și coloana sonoră și reușita animeului de a combina perfect drama cu comedia. Efectiv, cu toate că eu am făcut întrebările, nu am putut alege un singur răspuns aici. Pur și simplu am fost atât de impresionat de Nana fully, complet. Dacă cineva ți-ar spune că a văzut animeul și i s-a părut slab, ce i-ai zice? Dacă mi-ar spune asta înainte să îmi beau cafeaua, aș spune că are inteligența emoțională a unei ciubote și că nu știe să recunoască romanzi din ăla care îți face stomacul să se simtă ciudat, nici dacă i s-ar face o lobotomie. Dacă mi-ar spune după ce mi-am băut cafeluța, i-ar spune că ar putea să încerce să citească manga, pentru că povestea continuă după cele 12 episoade care există deja, că relația celor doi urmează să treacă prin niște ape mai tulburi și că au Harurai de genul de poveste pe care regreți că nu ai citit-o mai devreme. Și probabil, după aia n-aș mai vorbi vreodată cu persoana asta pe tematici anime. Glumesc. Cred. Ok, adică știu o persoană care nu i-a plăcut chiar atât de mult pentru că i s-a părut că e prea de fetițe și da, pot să înțeleg asta pentru că animeul în sine are niște teme care sunt mult mai ușor de abordat când ești un copil, astfel încât să te ajute când ești un adult și cauți altceva, adică până la urmă fiecare cu opinia lui și când zic, dar acum depinde. Din ce punct de vedere ți s-a părut slab? Mai sincer, aici ce pot ca să zic? Fiecare avem dreptul să ne placă sau să nu ne placă ceva, adică chiar nu are rost ca să arunc cu pietre, poate unii nu sunt fan genului ăsta, poate multora nu le place ceva slow-paced și vor doar acțiune, poate pentru alții mesajul transmis de anime a fost altul, adică, nu știu, totul e subiectiv când vine vorba de un anime, nu am cum ca să judec în privința asta. Ce? Nu-ți place Lovely Complex și crezi că e slab? Bă, că nu-ți bag un picior. Bă, fiecare cu ce îi place. Înțeleg că mulți nu le plac animația veche sau nu le plac art style-ul goofy pe care îl vedem uneori în show, dar să spui că e slab, aș spune că probabil nu ai înțeles pe deplin anime-ul. I-aș spune faptul că, da, înțeleg oarecum că unele personaje pot fi enervante și mai înțeleg că animeul este destul de slow la început, dar atunci când lucrurile se așează și atunci când animeul evoluează, poate fi sigur că animeul devine mai interesant și mai captivant, mai ales în sezonul 3 când totul are sens. Primul sezon doar clădește ceea ce va urma în celelalte sezoane și chiar dacă pare lung, având 24 de episoade, este super important pentru ceea ce va urma în poveste. Nici animația nu cred că ar fi pe placul tuturor, însă cred că se potrivește atmosferei animeului. Dacă mi-ar zice cineva că Nana e un anime slab, i-aș recomanda să se ducă dracu, glumesc. Dar pe bune, există hater Nana? Da? Păi aș vrea și eu să am o discuție pașnică cu aceștia. Anyways, pe bune, dacă mi-ar zice cineva că nu i-a plăcut Nana, i-aș recomanda să-l mai vadă odată pentru că o să se răzgândească dacă l analizează mai bine. În caz contrar, o să-l fac eu să se răzgândească. Glumesc, spuneți stopul violenței. Într-un final, spune care a fost momentul sau scena ta preferată din tot animeul și de ce ți-a plăcut atât de mult.
Scena preferată are loc în contextul în care Futaba află despre oamenii cu care se vede Ko în timpul liber, un grup de oameni folosit în special pentru a atenua zgomotul din capul lui Ko, deși să spunem că ei nu erau genul de oameni lângă care ai fi vrut să stai vreodată. În a suta încercare de a-i doborî zidurile, Futaba reușește pentru un timp scurt și îl vedem pe Ko cum plânge în timp ce o îmbrățișează. Este real sfâșietor când vezi scena în sine odată ce ai înțeles ce se întâmplă cu personajul. Cum spuneam și mai devreme, este vorba de această prezență necondiționată a unuia față de celălalt și cu mâna pe inimă vă spun că eu nu am mai văzut o astfel de relație în toți anii de când mă uit la anime. Cred că scena mea preferată din tot animeul ar fi fix la partea de final când Sakura începe să plângă la momentul când realizează că îl iubește pe Shaoran. Cred că aia ar fi una dintre scenele mele preferate pe care mi-aduc aminte și știu că am plâns. O altă scenă care mie mi-a plăcut mult și aia era pe la început ar fi fost fix scena cu bunicul, cu străbunicul lui Sakura și faptul cum Sakura a petrecut timp cu el. Aici, sincer, e puțin cam greu de spus, dar hai să zic așa, în mare parte, cred că cel mai probabil atunci când Itsuomi a luat-o de mâini pe Yuki, iar el i-a spus să citească pe buze ce urmează el ca să spună și așa și-a dezvăluit sentimentele față de ea. Sincer, a fost foarte drăguț momentul, dar tot animeul e plin de scene foarte drăguțe și nu am cum neapărat ca să zic, băi, o scenă a fost cea mai frumoasă dintre toate, când efectiv sunt atâtea momente. E un anime care nu te lasă să ai un singur moment preferat și sunt atât de multe lucruri siropoase care se întâmplă în fiecare episod, e greu de ales, sincer. Bă, când s-a pupat Otani cu fata care era de fapt băiat, bă, deci când am văzut faza așa am murit de râs. Atunci când și-a dat seama că ea era de fapt el, mai ales că a rămas Otani traumatizat de fiecare dată când s-a văzut cu el. Adică omul începea să plângă când vedea pe fanboy. Sper să nu ajung ca el. Sau? Vreau să ajung ca never mind. Cam atât. Scena mea preferată a fost în sezonul 1, în care Kazehaya a așteptat-o pe Sawako să vină la petrecerea de Crăciun pe care a ratat-o, pentru a-i oferi un cadou drăguț, anume un breloc, pentru telefonul ei. Acest moment m-a făcut fericită pentru Sawako, deoarece a fost punctul din care cei doi s-au înțeles din ce în ce mai bine și au putut să-și schimbe și numerele de telefon, Kazehaya fiind primul din numerele de contact ale lui Sawako. Momentul meu preferat din tot animeul... Bă, dar cine a scris întrebările astea așa grele? A, da, eu le-am scris. Păi să mă gândesc. Bă, nu știu, au fost multe momente drăguțe, multe triste, multe amuzante, dar momentul care mi-a rămas întipărit în minte a fost cel la care aproape am plâns. Spoiler pentru cei care nu au văzut Nana, e faza de pe la finalul animeului când Hachi bate la ușă și crede că nu e nimeni acolo, dar de fapt e Nobu înăuntru și în loc să deschidă, el o lasă să plece. În scena aceea se simte așa o tensiune, o tristețe, pur și simplu am fost copleșit când am văzut-o. E o scenă dramatică foarte bine portretizată și m-a sfâșiat pe dinăuntru. Dar uneori fix asta trebuie să facă un anime bun, să te distrugă. Ei bine guys, acesta a fost și videoclipul, sper că v-a plăcut, nu uitați să rupeți butonul ăla de like, de subscribe și să îmi spuneți în secțiunea de comentarii care participant credeți că și-a prezentat cel mai bine animeul shoujo favorit. Eu am fost Triu Petru, iar noi ne auzim data viitoare, ciao!